Bine v-am găsit la primul meu episod de pe canal. O să filmăm o serie de Minecraft. Jumătate de serie lucrăm pe 1.7.2 și jumătate pe 1.8. Uitați niște găini. Așa. Așa. Putem da și F5 acum. Da. Dacă vă place episodul, nu uitați să dați like, share, abonați-vă. Tot ce știți voi. Poate se pare că am voce de fată, dar nu e adevărat. Așa se aude că filmez cu Bandicam-ul. Am picat. Uitați și o oaie, mai multe oi, chiar și negre. Bine. 4 vețe. Turnecop. Topor. Atât. Haideți să plecăm. Să mărăm oaia asta albă. Încă una neagră și încă una albă. Una neagră o lăsăm și am mai văzut acolo una albă. Uite cum sunt oi. Și găini, pâine. Ar trebui niște piatră să facem un furnes. Așa. Aceea de de peșteră. Ne aruncăm. O să luăm în episodul 2 ironul. Ne ocupăm de hrană. Pe 7 nu mai trebuie 3. Așa. Țin o sabie. Acolo. Așa. Penele nu le luăm. Stați un pic. Bun, am revenit. Ce se vede că n-avem. Așa. Și pe asta. Mai găsim mățelale, mai găsim. Facem un pat.
să ne facem și o fermă de oi, dacă doriți. Mai tăiem pe aici niște copaci și să ne apucăm de casă. Avem un loc cât de cât bun. Mă spun, aoleu, ce loc rău am. Mie îmi place. Și zic că o să avem multe construcții bune. Episodul ăsta o să-l fac un pic mai scurt decât 9 minute. Că trebuie să mă duc și la școală. Bun. Să facem un double chest. Nu avem prea multe lucruri, dar noi o să facem. Dacă murim și murim cu ele, e vai de noi. Atât. Eu o să arătați, nu filmez cu nimeni. Oricum cu un băiat, nu știu dacă o să filmez. Nu îi descoper numele, că pe aia poate să supere. Da. Am un frățior. Uitați-l că vine. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share, să vă abonați, în primul rând. La revedere! Mai facem un pic și îl închidem. Uitați așa. Nu, aici, bă. Facem și vedeau și gata. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share. Și da, la revedere!